Ați accesat legislația rutieră. Acest modul conține ordonanța de urgență, regulamentul de aplicare al ordonanței de urgență și tabele cu valoarea numărului punctelor amendă cu care sunt sancționați conducătorii auto în funcție de contravențiile pe care le comit. Ați accesat mijloace de semnalizare. În cadrul acestui modul vă sunt prezentate detaliat toate modurile de semnalizare rutieră existente. Veți putea obține informații despre un anume simbol printr-o simplă apăsare a mouse-ului pe acesta. Ați accesat simulare examen. Aveți 30 de minute la dispoziție pentru rezolvarea chestionarului. În urma punctajului realizat de dumneavoastră, ați fost declarat respins. Ați accesat prezentare bord. Modulul a fost special conceput pentru a vă iniția în cunoașterea comenzilor aflate la bordul unui autovehicul. Ați accesat teste grilă. Testele au fost împărțite pe mai multe capitole. Pentru verificarea răspunsurilor date de dumneavoastră, apăsați butonul Evaluare răspuns. În partea dreaptă a ecranului sunt afișate numerele corespondente întrebărilor existente în acest capitol, ce vor fi marcate cu verde pentru răspuns corect și cu roșu pentru răspuns incorect.